Eu fac, tu faci, el face, ea face, noi facem, voi faceți, ei fac, ele fac. Ce faci în timpul liber? Eu am făcut, tu ai făcut, el a făcut, ea a făcut, noi am făcut, voi ați făcut, ei au făcut, ele au făcut. Am făcut ceva pentru tine. Eu voi face, tu vei face, el va face, ea va face, noi vom face, voi veți face, ei vor face, ele vor face. Cred că acest lucru te va face fericit.